Binecuvântat să fie Dumnezeu, Tatăl nostru și al Domnului nostru Iisus Hristos, Părintele Îndurorilor și Dumnezeul oricărei mângâieri, care ne mângâie în toate necazurile noastre, pentru ca prin mângâierea cu care noi înșine suntem mângâiați de Dumnezeu, să putem și noi mângâia pe cei ce se află în vreun necaz. Trăiască Domnul! Este de trebuință ca să mă duc, spunea Domnul Iisus, căci dacă nu mă duc eu, nu va veni mângâietorul. Auzeam în rugăciunea fratelui Costinel: Doamne, este nevoie de mângâiere. Aleluia! Și aici sunt suflete doritoare de mângâierea Domnului. Aleluia! De mângâierea Duhului Sfânt. Aleluia! Dacă te voi uita, Ierusalime, să-și uite dreapta mea de stoinicia ei, să mi se lipească limba de cerul gurii. Dacă nu voi aduce aminte de tine, dacă nu voi face din Ierusalim culmea bucuriei mele, prin faptul că Dumnezeu și-a trimis robul, care vreau să-l salut în mod personal, pe prea iubitul frate păstor, fratele Șerban, cu Filimon, versetul 7. De la 2000 de kilometri depărtare și-a trimis Dumnezeu robul. Este dovada că Dumnezeu te mai iubește. Este dovada că Dumnezeu nu te-a uitat și are un mesaj deosebit pentru tine. Se aud pașii lui Hristos. Pregătește-te să te întâlnești cu Dumnezeul tău. Vine Domnul Iisus. Aleluia! Trăiască numele Domnului. Ești gata pentru răbire? Ești gata? Slăvit să fie Duhul Sfânt. Să știți, și vă spun adevărul în Hristos, că n-am stat de vorbă cu fratele Sorin, dar vreau să mă leg cu ajutorul Duhului Sfânt tot de versetul 2. Pe orice mădiță care este în mine și n-aduce rod, El o taie. Și pe orice mădiță care aduce rod, o curăță, ca să aducă și mai multă. O mlădiță care este în viță și n-aduce rod, un botezat în apă și cu Duhul Sfânt, un om care trăiește în Hristos și să n-aducă roadă pentru slava lui Dumnezeu. Ce se întâmplă? Să fii în Hristos, să fii copilul Domnului, să primești titlul curat de creștin care derivă din cuvântul Hristos și să n-aduci rod pentru slava Domnului. Te întreb în numele Domnului Iisus Hristos, ca mlădiță, mai curge seva viței prin tine. Meragana de Soverahonies. Iisus Hristos este Domnul. Iisus este vița. Mai stai la masă cu Domnul? Cât timp ai de când nu e cina? Doresc ca Duhul Sfânt să ne vorbească tuturor. Și în ultimul rând, Domnul să boteze cu Duhul Sfânt. Este ziua Cinzecimii. Și spune acolo, Fapte 4:29. Și acum, Doamne, uită-te la amenințările lor. Dă putere robilor tăi să vestească cuvântul tău cu toată îndrăzneala. Și întindeți mâna ca să se facă tămăduiri, minuni și semne prin numele robului tău celui Sfânt, Iisus. Versetul 31 spune așa: după ce s-au rugat ei, s-a cutremurat locul unde erau adunați, toți s-au umplut de Duhul Sfânt și vesteau cuvântul lui Dumnezeu cu îndrăzneală. Fie ca umplerea cu Duhul Sfânt să vină peste Biserica Maranata. Doamne, vrem să rămânem în Tine. Ca mlădițe vrem să rămânem în viță, Doamne.
să fie oare niște condiții. Amin. Ca să rămâi în viță, ascultă cu atenție, scumpul meu frate în Domnul Iisus și draga mea soră. Trebuie să păstrăm neîncetat cuvântul Domnului în memoria și în mintea noastră. Amin? Ferice de omul care nu se duce la sfatul celor răi, nu se oprește pe calea celor păcătoși și nu se așează pe scaunul celor batjocoritori, ci cugetă zi și noapte la legea Domnului. Cugetă zi și noapte la legea Domnului. Cine sfânt să se sfințească și mai departe. Am spus odată un cuvânt și spun din nou cu tărie. Este vremea când pocăiții trebuie să se pocăiască. Trăiască Duhul Sfânt. Nu mai e loc de sfințenie, nu mai e loc de neprihănire, nu mai e loc de milă. Slăvit să fie numele Domnului. Este vremea când noi trebuie să ne smerim. Dar de ce, frate? Pentru ca Domnul să fie cu noi. Căci așa vorbește Cel Preanalt, a cărui locuință este veșnică și al cărui nume este Sfânt. Eu locuiesc în locurile înalte și în sfințenie, dar sunt cu cine? Cu omul zdrobit și smerit. Trăiască numele Domnului. Vrei ca Domnul să fie cu tine? Vrei ca Duhul Sfânt să călătorească cu tine? Vrei să te călăuzească? Smerește-te la picioarele Domnului. Trăiască numele Domnului Iisus. A doua condiție de a rămâne în viță, ca mlădiță roditoare, trebuie să avem obișnuința de a avea comuniune permanentă cu Domnul. Amin. Te întreb în numele Domnului, câte rugăciuni faci pe săptămână? Megordiania via holies, șaliber canamania gas. Frați scumpi și binecuvântați de Dumnezeu, în biserică ne rugăm, facem 3, 4, 5 rugăciuni. Suntem cuplați cu cer. Dar vreau să spun că pocăința noastră nu trebuie să se rezume doar aici. Dacă nu ai o revelație sau o relație personală cu Domnul și Mântuitorul tău, nu este de ajuns. Egor de liber canamania gas. Trăiască Duhul Sfânt. Eu este Domnul. Te rogi sau și mai mult zis, stai de vorbă cu Domnul Dumnezeul tău. Rugăciuni formale fac și oamenii din lume câteodată. Însă starea de vorbă este cu totul altceva. Simți că Tatăl tău, Dumnezeul tău, este înaintea ta. Ca și cum ar sta în fața ta și tu i-ai vorbi, i-ai cere, ai mijloci, am mulțumit. Mijlocești Domnului pentru alții sau te ai în vedere numai pe tine și familia ta? Trăiască numele Domnului. Acea mlădiță care rămâne permanent în viță are cel mai mare potențial de rodire. Vrei să rămâi în Domnul? Dumnezeu te va răsplăti. Rămâi în Domnul, știi cum? Prin rugăciune, prin post, dacă nu ești bolnav sau bolnavă, prin citirea Cuvântului lui Dumnezeu, prin milă
mila care face numele Domnului Iisus Hristos, prin dragostea pe care o arăți, rămâi în viță, slăvit să fie numele Domnului. Este o rugăciune specială, această rugăciune. Și vreau să mă invitez pentru că avem un frate prea iubit în mijlocul nostru. Și mă rog ca Duhul Sfânt să dea har și medie proaspătă. Vrem să facem această rugăciune, dar vrem ca Dumnezeu să fie proslăvit. Nu știu dacă vreți și dumneavoastră. Dumnezeu să-și facă numele de slavă în această rugăciune. Vrem să zăbovim în această rugăciune. Amin? Și mă rog în numele Domnului Iisus Hristos, pe lângă mângâierea pe care o vei primi, pe lângă eliberare, pe lângă cercetare, pe lângă vindecare, Domnul să te boteze cu Duhul Sfânt. Dacă dorești lucrul acesta din toată inima ta, limbile de foc vor veni în adunare. Trăiască numele Domnului. Haideți să ne ridicăm înaintea Domnului.